multe imagini cu Smaranda Gheorghiu care să mă fi inspirat. Sunt foarte puține, însă poate epoca din care vine și acțiunile ei au apăsat niște butoane. Vine din Belle Époque și aș putea să spun o perioadă care, într-un fel, s-a terminat și pentru noi, cu o siluetă specifică perioadei care a inspirat foarte mulți designeri, chiar și new look-ul lui Dior. E o femeie într-o lume a bărbaților care reușește să construiască pentru viitor, să se dedice unei cauze, dar în plus față de altele și poate și din exemplele pe care le-am dat în colecția mea, reușește să-și urmeze și pasiunile. Scrie foarte mult, poate talentul l-a moștenit de la Grigore Alexandrescu, cărei nepoată a fost, dar poate e prea puțin cunoscută pentru poemele, piesele de teatru, traducerile pe care le-a făcut. Față de alte femei de genul acesta, are și un spirit antreprenorial. Lansează o revistă, conduce un cenaclu literar care este frecventat și de Eminescu. Mai mult decât atât, este printre primele femei care se impun, au un cuvânt de spus în lupta pentru emanciparea femeii. Ajunge astfel să fie prima femeie care vorbește de la alcovul Ateneului, călătorește foarte mult prin Europa la conferințe și congrese, tocmai pentru a promova educarea și emanciparea femeii. Dar cu toate astea, cum spuneam, reușește să-și satisfacă și dorințele, visele și unul dintre visele ei a fost să călătorească. Ajunge să fie astfel prima femeie care merge către Polul Nord. Și cumva poate că de acolo mi-a venit și mie un val de răcoare și de-aia mi-am imaginat că ar putea în zilele noastre să poarte un sacou căptușit cu vatelină, care să-i dea și confort și căldură. Și pentru că cred că este o femeie mai mult clasică, cu un stil clasic, nu vrea să iasă în evidență punându-și culori sau, eu știu, costume prea complicate și de aceea cred că s-ar fi împrietenit foarte mult cu griurile, cu carourile despre care am mai vorbit, că sunt cumva specifice unei personalități clasice. Un fel de timeless-uri, pentru că o astfel de femeie nu are timp să caute în tendințe, must-have-uri și să fie tot timpul la curent cu moda. Preferă liniile curate și clasice, griul, tocmai ca să se imaginez că se confundă așa cu cerul sau cu betoanele prin care se mișcă. Dar este creativă, este scriitoare. De obicei îmbracă astfel de personalități în negru și transparențe. În cazul ăsta mi s-a părut un pic mai complex. Acțiunile ei, mă gândesc că ar avea nevoie de alte elemente și de-aia am pus umeri detașabili. Când îi poartă este mai vizibilă, când îi dă jos se mișcă mai lejer pentru că are nevoie de libertate de mișcare. Rămânând totuși o linie elegantă în continuare, poate mai are nevoie de mișcare și își desface fermoarele fustei. Se tot spune despre ea că a militat. Mie nu-mi plac cuvinte de genul acesta, militantă, luptătoare. Mi se pare că invită la acțiune destul de agresivă, din care întotdeauna trebuie să existe un câștigător și un învins. I-aș spune însă cuceritoare, pentru că presupune permisiune cumva care duce către ceva pozitiv, la a construi ceva pe termen lung. Ca încheiere, fac pariu că nu vă mai amintiți cine a scris Vine, vine primăvara. Smaranda Gheorghiu este autoarea. Dar așa se întâmplă cu femeile ocupate tot timpul. Devin cumva
rămân în umbră și sunt foarte multe femei de genul acesta și printre noi, dar probabil că sunt atât de multe încât știrile nu acoperă subiectul. Și mai sper cu ocazia asta să se, eu știu, reinventeze un new look, de exemplu, care să pună în evidență din nou silueta femeii, să arate cât de senzuală este chiar și atunci când muncește.